Salutare fraților, sunt Mihai și bine vă găsesc la un sketch. Azi, da, vreau să fie blocat. O să vă găsim la tipuri de șoferi. Da, tipuri de șoferi. Da. Bă, nu pe timp de corona, pentru că nu pot să porți mască, pentru că e foarte cald afară. Este vreo 20 ceva de... Așa, ne scriem așa să o avem pregătită. S-a ridicat acel. Ăla de benzină puțin, ăla de... S-a ridicat și uite chestia la mână. Da, deci, hai să începem. Primul, ăla care de-abia și-a luat permisul și nu știe nimic. Fratele meu aici. Așa. Așa. Bun. Azi dau și noi spatele. Apropo, nu băgați seama ce se aude afară. Așa. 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 Ești ăsta. Eu văzam cu piciorul ăsta, apăs cu ăsta pe ambreiaj. Așa. Nu, frate, nu se aude. Bun, frate. Mă, stop. M-am uitat să ne dă cipătura acasă. Da. Al doilea, ăla care nu știe nimic ca să conducă. Așa, stai. Așa. Asta. Și acum știu să fac să scot în viteză. Și acum ce fac? Ce fac? Nu știu, lasă așa. Al patrulea, ăla care nu știe să dea din volan. Bă, haide. Da, și acum cum din juroți cu ăsta? Cum îi fac? Învârte roțile? Învârte roțile! Învârte roțile, mă! Da, nu merge. Și ultimul, dintre cele din urmă, ăla care a stat cam degeaba la școala de șoferi pentru că n-a învățat nimic. Da, și acum ce fac? Ăștia-s cu... în contact, da? Bă, frate, și cam atât a fost, pentru că nu mai am minute, mai am câteva secunde și la revedere! Da, ăsta a fost sketch-ul, da, și la revedere!